Salutare toată lumea, numele meu este Adi și astăzi facem un nou videoclip de Minecraft Pocket Edition cu prietenul nostru Robi. Salutare tuturor, numele meu este Robin și bine v-am regăsit la cel de-al 6-lea episod din această serie de Minecraft Pocket Edition. Suntem pe mapa lui Adi și habar n-avem ce să facem aici. Tu ce faci? Eu iau niște lemn. Lemn? Deșert. Vă duc acolo. Bă, hai să găsim o piramidă. Da. Poate găsim o piramidă, hai. Hai. Dacă ne e foame, ne mâncăm. Ne mâncăm? Adică... Uite, bă, canibalul. Ne mâncăm. Dacă ne e foame, ne mâncăm. Eu pe tine primul. Da. Sigur. Am mai încercat odată să filmăm, dar ni s-a oprit. Nu știu din ce motiv. Cred că din cauza ta, pentru că țipi. Sau pentru că... am găsit un sat de nisip! Stai. LOL! Unde-i? What? LOL! Unde ești? Bă! Bă, nu te văd. Bă, LOL! Sat de nisip, bă! Bă, trebuia tu să... uite satul. LOL! Și te văd și pe tine. LOL, what the fuck, ce miștoi! Știu! Oameni buni, aceasta este o ediție nouă. Acum că am găsit și satul ăsta de nisip, care nu știam că există, chiar deloc. Eu mă duc la KFC. Bă, nu mai cerdi iar tot. What? Săteni. Am găsit iron și un târnăcop de iron. Și 3 mere. Ia, dă-mi-le mie. Dar trebuie să mănânc, că îmi scade foamea. Tena, și mie nu. Îmi pare rău, l-am terminat. Bă, dă târnăcopul și cu alea. Vrei târnăcopul? Da, mă. Vino cu alții să-l iei. Băi. Așa, și cu... Mi-ai spus că mai aveai altceva, Da, iron. Stai. Asta e tot ce arată o leacă inventarul. Stai, atâta. Gata, te-am dat. Bun, vină după mine. Bă, vezi că văd o peșteră, hai să mergem. Nu, stai. Ca să luăm niște cuptoare, să nu le mai facem noi. Bă, cine mă lovește? Nu eu. Cred că ceva... Stai, loc, să spargem și cufărul. Noi refolosim. Bă, m-am găsit eu... Dar eu am găsit satul. Și eu mergem în aceeași parte, dar, tu l-ai găsit. Norocul meu. Bă. Bă, ce ușă! Ce ușă? What the fuck? Adi, unde ești? Bă, ce palaram, bă, zic că e ușiță de-aia mititică, știi? Stai că vin acum înspre tine. Bă, vezi că e o casă. Wow, uite, e peștera. Ia. Eu ciordesc de la Săteni. Bă, hai ia niște torțe, mă. Stai la cum că ciordesc pe aici. Lasă ciorditul, ia acum ia. Acolo. Bă, tu nu vrei nu cartofi. Mâncare, da, asta da, pentru... Uite că am găsit aici morcovi. Tu nu vrei morcovi? Ba da, ia că am găsit și o grădină, ia să iau și de aici. Ce-ai găsit în ea? Păi acum, morcovi. Ne facem... Provizii. Ne facem poate și porci ca să-i călărim. Da, dar avem nevoie de uniți. Bă, am găsit un iepure. Bă, și că, băi, nu o să știi că e aici, că are culoarea ca nisipul. Bine. Hai, Eu mai iau provizii pentru... Mamă, da. Așa. Și dacă găsești piramida, nu te duce tu în față. Piramida? Da. Eu am 11 morcovi. Și aici. Am aici. Ok. Am 18. Morcov, tu unde ești? Hai, mergem? Stai la ca să mai ciordesc și eu ceva pe aici. Hai.
Eu iau niște cactuși. Bă, când o să mai facem de-asea amuzante, Să reacționăm la ele. nu, să ne facem hoți. Bă, am mai găsit aici o grădină. Bine. Ia mă, unde e biserica aici? E din nisip. Da. What the fuck? Asta ce e? Nu știu. Ok. Bă, dar unde e ușa aici? Am găsit o casă care nu are ușă. Și eu. Eu am găsit o casă unde nu ușa tocmai. Yay! Hai, mergem? Hai. Hai să mergem în expediție. Hai în mină. Hai aici, peștera asta de nisip. Ce? Vino lăc aici să vedem ce e în casa asta de îngropată așa. E crafting table. Da? Ia. Asta e bibliotecă. Mă, noi cred că murim dacă mai stăm Parcă l-ai mâncat, bă. Parcă ai mâncat săteanul, mă. Opa, eu eram să sparg geamul. Bă, stai, bă, că noi avem provizii pentru o viață de... Opa, scuze. Mamă mie, iepure! Știu, cu jichi nisip. Mamă mie, cât iepuri! Fare. Bă! Ia, Am omorât un iepure. bravo! Cât de cărniță! N-am primit cărniță. Eu da. Câte? Una. Ah, trist. Ia, hai în mină. Stai mă să văd dacă găsesc... Bă! Da, mă. A, uite că intră. Bă, eu știu ce fac. Nu știu, seara că... Avem deja crafting. Cât Uite, ai filmat tu? Și eu 7 minute. 7 minute? E, și eu 7. 7 minute jumate. Stai, că noi nu avem piatră aici. Asta e sandstone. Ia, vină mai încoace să vedem. Stai, că... Ba, bă, e tuneric. Da, stai, că mă duc așa. Stai puțin să văd dacă mai găsim ceva. Chiar la ce să fac în mină. Dar oricum, că n-are. Uite cât e mina. A, dar e mică. Adică și dacă stăteai și dacă nu... Da. Da, Ești mai... Morcovi. Unde? Morcovi. Păcat că n-am găsit și cartofi. Gata, i-am ciordit eu pe toți morcovii. Opa, a, ia, da, să văd. Mamă mie, ce bine că am găsit aici morcovi. Adică nu, acum nu mai murim prea tare, prea repede de foame. Eu mănânc sănătos morcovi. Și eu. Păcat că nu se poate suc de morcovi decât pe unele versiuni. Încă din asta. Ba, Încă o fermă. Iau 32 de morcovi. 32 de morcovi. Da. Eu cred că îmi fac niște pâini. Păi fă. Da, e găleată, de apă cu apă. What? De ce mi-ar trebui? Păi nu știu, parcă era făcut din apă, nu? Nu, mă. Îți trebuie doar astea de la... alea care le dai la vacă. Care? Mere? Mere? Mere și eu, mere. What the fuck? Era cam ciudat să fii mere. Da, că cu merele faci ceva. Oleu. Nu mai găsim nimic. Eu doar ciordesc aici pe la...
Ciordesc, ciordalis. Bă, am mai găsit o mină. Da. Piatră. Piatră? Nu mai este sandstone? Nu. Unde? Eu poate... Cărbuni! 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 Așa am făcut și eu în episodul 4. Cărbuni! Ihi! Dar eu fac acum